Salutare tinereilor și bine v-am găsit la un nou unboxing. De această dată va fi un brutal unboxing, așa l-am numit eu, adică o să vedeți voi ceea ce înseamnă în minutele care urmează. Avem o baterie externă sau un acumulator extern, tot de la Miria. Vedem că avem o capacitate de 4000 de mAh, conectivitate dual USB, două porturi USB în partea de sus, tot așa putere de 1 A și 2 A. Pe spate, aceleași chestii, vedem că putem să încărcăm iPod, GPS, MP3, MP4, chiar și unele tablete PC, ne spun ei. Vedem că este din aluminiu, construcția este din aluminiu, ceea ce este destul de ok. Vedem că avem un acumulator grad A litiu polimer. Asta e un lucru bun, ce pot să zic mai mult atâta. Specificațiile tehnice sunt aici. Puteți să puneți și voi pauză și le citiți. Cam asta este ambalajul și am să vă arăt, uitați că este totul sigilat, adică așa. Și aici și acolo. Am să vă arăt ce înseamnă un brutal unboxing. Practic o să facem cam așa ceva. Uite-și, uite-și. Ce ai făcut, bobiță, nu ieși? Dar așa, așa. Nu ieși, a? Nu vrei să ieși. Gata, am scos. Și ce ne mai interesează? Du-te și tu. Du-te și tu de aici. Pabam. Cablu micro USB. De la micro USB la full USB. Avem acumulatorul aici. Miria frumos. În partea din spate este prea albicios așa. Nu știu dacă reușim să focalizăm. Așa, uite, gata. Așa, să-l țin eu într-o parte pentru că bate lumina. Și vedem aceleași specificații pe care vi le-am spus și mai devreme. Aici avem cele două porturi USB de 1 A și de 2 A. Pe aici intră cablu micro USB pentru încărcare. Pe partea laterală avem aici un buton și ne indică nivelul acumulatorului. Din partea asta așa, dacă ne uităm, seamănă cu un iPhone 5, 5S. Exact cam aceeași construcție, doar că este puțin mai groasă decât un iPhone. Ăla, din ce știu eu eram puțin mai subțire. Ce să zic, este un lucru bun că mi-amintește de un iPhone. Înseamnă că s-au străduit să facă cât de cât un design plăcut și chiar le-a reușit. Adică mie, sincer, chiar îmi place cum se simte și în mână. Uitați, asta este palma mea și cum se vede bateria în mână. Cam așa este, uite. Așa. Deci este destul de mică, compactă, o bagi în buzunar și ai fugit cu ea. Cam asta este și chiar încarcă. Mai am una de test și chiar încarcă, adică reușește să încarce un telefon cu 3000 de mAh lejer, adică îl duce în 100%, ceea ce este un lucru bun, având în vedere că acest acumulator este destul de accesibil. Bun, mulțumesc frumos, sper că v-a plăcut acest brutal unboxing. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați și mie un like, un subscribe dacă ești nou pe acest canal și vrei să fii la curent cu noutățile ce vor apărea. Și bineînțeles un share ca să vadă toată lumea, pentru că YouTube-ul mai nou nu prea mai dă notificări, așa că mă bazez pe share-ul vostru. Mulțumesc frumos, sărbători fericite tuturor și la mulți ani. V-am pupat!